Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, venim cu recunoștință în numele Domnului nostru Iisus Hristos să-ți mulțumim și în această zi, să-ți mulțumim că ne-am adunat în numele Tău să lăudăm pentru tot ce ai făcut în viețile noastre, pentru că doar prin Tine, Doamne, avem cale la Tatăl. Și pentru aceasta îți mulțumim, îți mulțumim că Tu ți-ai dat sângele Tău cel Sfânt pe Golgota. Doamne, îți mulțumim tot ce ai făcut pentru noi. Îți mulțumim că ne-ai luat din lumea aceasta o clipă mai devreme și ne-ai adus la cuvântul Tău cel Sfânt, prin lucrarea oastei Tale, Doamne. Îți mulțumim pentru înaintașii noștri care s-au jertfit pentru noi și au suferit ca noi astăzi să avem cuvântul Tău cel Sfânt și pentru aceasta îți mulțumim, Doamne. Îți mulțumim că ne faci, Doamne, una. Îți mulțumim, Doamne, că suntem frați și surori în Tine, Doamne. Îți mulțumim că Tu ești un Dumnezeu al dragostei și dorești ca fiecare să vină la Golgota să se întâlnească cu Tine, Doamne, și pentru aceasta îți mulțumim. Îți mulțumim că Tu te atingi de fiecare bolnav doar prin credință noi. Doamne, printre noi și în lumea aceasta sunt oameni care au suferințe și trupească și sufletească. Te rugăm, Domnul și Mântuitorul nostru, să vii la fiecare în parte, în patul de suferință și să te atingi, Doamne, după nevoile fiecărui, Doamne. Doamne, ne rugăm și pentru bătrânii noștri și pentru părinții noștri. Te rugăm, Doamne, să-i binecuvintezi, să le dai, Doamne, lumina ce vine de la Tine, adică întâlnirea cu Tine, Domnul și Dumnezeul nostru, că cine caută împărăția lui Dumnezeu, Tu ai spus, restul celelalte se vor adăuga. Doamne, te rog să le descoperi și lor împărăția lui Dumnezeu prin Tine, Doamne. Îți mulțumim pentru toate. Rămâi în săptămâna aceasta, în viețile noastre. Fii, Doamne, stăpânul vieții noastre, Doamne. Fii Tu, ia Tu loc în casele noastre, în inimile noastre, Doamne, ca să se vadă slava Ta în noi, în fiecare, Doamne. Îți mulțumim pentru toate. Te lăudăm și Te binecuvântăm, Tată, Fiul și Duhul Sfânt, în veci de veci. Amin. Stăpânul Dumnezeu și Mântuitorul vieții noastre, cu toată recunoștința, cu toată inima și cu toată dragostea care o avem în noi venită de la Tine, vrem să o punem în slujba Ta, să slujim Ție și să-ți mulțumim din adâncul sufletului pentru bucuriile sfinte avute cu Tine și cu cei dragi și scumpi ai noștri, pe care Te rog să-i binecuvântezi, să-i sfințezi, să-i curățezi, să-i întărești și să-i luminezi, Doamne. Îți mulțumim pentru dragostea Ta cea sfântă arătată față de noi pe cruce și pentru sângele vărsat. Te rugăm, Doamne, cu acest sânge sfânt și binecuvântat să binecuvântezi, să curățești, să luminezi inimi viețile celor ce au nevoie de Tine, a neamului și a poporului nostru în primul rând, Doamne Iisuse, a fraților și a surorilor noastre, Doamne. Venim în fața Ta și Te rugăm să binecuvântezi văduvile, orfanii și bolnavii din poporul Tău, Doamne. Suntem atât de datori să ne rugăm pentru ei, Doamne. Suntem atât de datori să-i punem în fața Ta. Dar în mod deosebit vreau să Te rog pentru robul Tău, Petru, Doamne, să-L cercetezi Tu, Doamne, să Te atingi de inima lui, de trupul lui, Doamne Iisuse, și în primul rând să-L faci să înțeleagă că el are nevoie de Tine. Cercetează-L, Doamne Iisuse, curățește-L de boala în care zace și dă putere, Doamne, să înțeleagă că și fără Tine nu va putea să se vindece. De aceea trezește mintea, inima și întreaga ființă cu dorul de a se întâlni cu Tine, de a se împăca cu Tine, pentru a avea vindecare și trupească și sufletească, cum a avut robul sutașului din Evanghelia de astăzi și atâția alții de care Domnul Iisus, Mântuitorul nostru, s-a atins. Te rugăm, Doamne Iisuse, să fii la căpătâiul lui, să-l mângăi Tu, Doamne, să-l întărești și să-i dai încredere în Tine și speranță că va fi vindecat, dar va trebui să facă și el un pas să se împace cu Tine. Acinge-se de el, Doamne, Te rugăm și dă vindecare. Te rugăm, Doamne, pentru orfanii și pentru văduvele din poporul Tău, să le cercetezi Tu, Doamne, și pe toți bolnavii care stau pe patul de suferință în spital,
spitale sau acasă. Și în felul acesta ajută-ne, Doamne, ca împăcați cu Tine, cu toți într-o inimă și un gând să putem slăvi și preamări numele Tău de mare cuvință. Tată, Fiule și Duhule Sfinte, de acum și până veci de veci. Amin. Amin. Ești mai cinstit.